Descinderi matinale pe aeroportul internațional Chișinău. Ofițerii Centrului Național Anticorupție, în comun cu cei de la Serviciul de Informații și Securitate, Poliția de Frontieră și Procuratura Anticorupție, au desfășurat în dimineața de 29 septembrie percheziții în cadrul unui dosar legat de luare de mită. 15 persoane au primit statut de bănuit. CNA și SIS au pus la dispoziția presei secvențe filmate cu camera ascunsă în care angajații poliției iau mită de la pasagerii curselor Avia pentru a putea trece frontiera fără a prezenta certificate anti-COVID. One person, 100. Yes. Only you. Only you. Only you. Yes. This, zic că este mai mult trecutea, că este... Într-un alt caz, o pasageră a dat mită unui polițist de frontieră după ce acesta a prins-o cu un test anti-COVID falsificat. Vă pun cătușele, chem drupa, vă așez pe scaun și începem a scrie foi și să zburați și vă stric viața complet. Mii de scuze și vă promit că nu mai fac de ei să nu vă fac frumos. Nu, spuneți ceai, cafea, ce, cum? E foarte grav, spuneți. Nu, e ok? Nu, m-a salvat. Ia stați, știți ce zice? Haideți-mă să-mi devine, chiar să-i 50 eu. No, Dumnezeu, sănătate. Hai zi bună. Tot din secvențele video se poate observa cum trei dintre suspecți pun toți banii adunați la un loc și împart apoi între ei. Forțele de ordine au aflat despre cel puțin 59 de episoade de luare de mită. Suspecții estorcau câte 50 sau 100 de euro pentru facilitarea traversării frontierei cu încălcarea regulilor anti-COVID. La moment, 15 polițiști de frontieră au statut de bănuit, dintre care 13 au fost reținuți pentru 72 de ore. Aceștia sunt cercetați pentru luare de mită și riscă până la 10 ani de detenție. Reprezentanții Poliției de Frontieră au venit cu reacție, declarând că oferă tot suportul necesar în cadrul operațiunii.